Ce legătură poate exista între petrol, una dintre cele mai importante resurse ale lumii moderne, și cea mai elegantă strada Bucureștiului? La prima vedere, niciuna. Și totuși, povestea pe care o descoperim astăzi începe cu aurul negru, care a schimbat lumea și ne aduce în inima capitalei, pe calea Victoriei. Aici se ascunde una dintre cele mai spectaculoase reședințe construite vreodată în București. O clădire pe lângă care mii de oameni trec în fiecare zi fără să-i cunoască istoria. În spatele porților sale de fier forjat și dincolo de grădina care o ascunde privirilor, s-au scris povești despre bogăție, ambiție și putere. Dar s-au și dezbătut și scris opere literare. Un hol central pe 2 niveluri și o sală a oglinzilor căreia îi se dusese vestea. Aici au avut loc baluri somptoase și recepții aristocratice. Au fost primiți diplomați, oameni politici și reprezentanți ai elitei românești. Iar mai târziu, aceleași saloane aveau să fie ocupate de scriitori precum Mihail Sadoveanu, Tudor Arghezi, Marin Preda sau Nikita Stănescu. Iar despre Tudor Arghezi avem o poveste interesantă. Rămâneți aproape pentru a vedea despre ce e vorba. Dar această clădire nu este doar un monument arhitectural. Este povestea care va face pe fiecare român originar din Buzău mândru. Povestea unui om care a construit un adevărat imperiu din petrol, dar și povestea unei clădiri care a supraviețuit monarhiei, războaielor mondiale, comunismului și tranziției postcomuniste. Și este poate mai presus de toate povestea unui palat care după decenii de incertitudine a revenit astăzi la viață. Bine ați venit, dragi pasionați de istorie, la Casa Monteoru, reședința magnatului petrolului Grigore Constantinescu Monteoru, redeschisă recent ca și terasă elegantă și pe care vă invit astăzi să o descoperim împreună. Pentru a înțelege povestea Casei Monteoru, trebuie să ne întoarcem în Bucureștiul anilor 1870. România era încă un stat tânăr, care abia ce își câștigase independența, iar capitala începea deja să se transforme. Vechea imagine orientală a orașului era treptat înlocuită de una occidentală, având Parisul și Viena ca și referințe. Iar artera proaspătă redenumită Calea Victoriei devenea locul preferat de promenadă al societății bucureștene. În acea perioadă apar numeroase reședințe elegante, care aveau să definească imaginea orașului, cum ar fi Casa Vernescu, Casa la Hovari și Palatul Cantacuzino, și multe alte reședințe care transformau Bucureștiul într-o capitală europeană, cum ar fi cea a boierului Alecu Niculescu, care în jurul anilor 1873-74, pe această parcelă de pe Calea Victoriei, construiește o reședință elegantă, dar nu era încă palatul pe care îl vedem azi. Cel care avea să schimbe destinul acestei clădiri a fost un om venit din afara vechii aristocrații, un om antreprenor care își construise singur averea, Grigore Constantinescu Monteoru. Și pentru a înțelege cu adevărat valoarea Casei Monteoru, trebuie mai întâi să-l cunoaștem pe omul care a făcut posibilă existența ei. Eram într-o epocă în care marile averi proveneau de regulă din moșii întinse și privilegii moștenite. Monteoru însă avea să demonstreze că o avere impresionantă putea fi construită și prin spirit antreprenorial, viziune și capacitatea de a înțelege schimbările economice ale vremii. În anii tinereții sale, România era încă o societate predominant agrară, iar bogăția era asociată aproape exclusiv cu pământul. Puțini își imaginau că viitorul avea să aparțină unei resurse care ieșea din pământ, sub forma unui lichid negru și viscos, petrol. Iar cei care au înțeles de vreme potențialul acestei resurse aveau să construiască averi impresionante. Și după cum ați ghicit, printre ei s-a aflat și Grigore Monteoru. Destinul său se schimbă atunci când începe să cumpere terenuri în zona Buzăului. Aici observă ceva ce localnicii cunoșteau de generații. În anumite locuri, petrolul se infiltra natural la suprafața pământului, făcând terenul aproape imposibil de folosit pentru agricultură. Deci, cu alte cuvinte, deveneau niște terenuri nedorite de nimeni. Pentru Monteoru însă, ceea ce pentru alții era o problemă, pentru el reprezenta o oportunitate extraordinară.
La acea vreme, petrolul lampant era din ce în ce mai căutat pentru iluminat, iar cererea continua să crească. Cele mai importante aplicații ale petrolului aveau însă să vină mai târziu, odată cu apariția automobilului și a lumii moderne pe care o cunoaștem astăzi. De altfel, în 1857, Valahia devenise prima țară din lume cu producție de petrol, înregistrat oficial în statisticile internaționale. Astfel că acesta începe exploatarea zăcămintelor de petrol prin puțuri și dezvoltă una dintre cele mai importante exploatări petroliere din România a celor vremuri. Decenii mai târziu, după preluarea exploatării de către societatea Steaua Română, aici avea să fie construită celebra mină de petrol cu galerii subterane, unică în Europa. Astfel că în loc de sonde clasice, muncitorii coborau în galerii subterane, asemenea minerilor care extrăgeau cărbune. Monteoru mai construise și 2 rafinării moderne, echipate cu instalații și utilaje aduse din Germania. Afacerea îi crește rapid și îl transformă într-unul dintre cei mai importanți industriași ai țării. De fapt, povestea lui este reprezentativă pentru apariția burgheziei în această țară. Numele său avea să fie asociat și cu dezvoltarea companiei petroliere Steaua Română, una dintre cele mai importante societăți petroliere din istoria României. În doar câteva decenii, Grigore Monteoru ajunge printre cei mai bogați și influenți oameni ai regatului României. Dar ceea ce îl diferențiază de mulți alți oameni de afaceri ai epocii este modul în care alege să-și folosească averea. Acesta nu se limitează la acumularea de capital, ci investește în dezvoltarea comunităților din jurul său și susține transformarea localității Sărata Monteoru într-o stațiune balneară modernă. Vizitatorii veneau aici pentru tratamente, pentru odihnă și pentru beneficiile apelor minerale din zonă. Astfel că treptat numele Monteoru devine sinonim cu prosperitatea întregii regiuni. În acest context, omul nostru decide că succesul său trebuie să fie reprezentat și în inima capitalei. Așa ajunge să-și cumpere reședința de pe Calea Victoriei. Casa era elegantă, însă nu reflecta poziția pe care o dobândise între timp în societate. Dar ceea ce urmează este o transformare arhitecturală spectaculoasă. Vechea reședință devine un adevărat palat urban, palatul pe care îl cunoaștem astăzi sub numele de Casa Monteoru. Dacă până aici ați aflat ceva interesant, vă invit să vă abonați la canalul meu și să activați clopoțelul pentru a nu rata și alte episoade interesante despre București, dar nu numai. Iar înainte să trecem la povestea casei, vă invit să-mi scrieți în comentarii care este casa voastră istorică preferată de pe Calea Victoriei. Și revenim la povestea noastră. Pentru acest proiect sunt chemați 2 dintre cei mai importanți arhitecți ai României, Ion Mincu și Nicolae Cuțarida. Astăzi, numele lui Ion Mincu este asociat în special cu stilul neoromânesc, fiind fondatorul acestui curent arhitectural și de asemenea cu unele dintre clădirile superbe ale orașului, cum ar fi Școala Centrală de Fete sau Casa la Hovari. Doar că pentru Casa Monteoru acesta a combinat influența occidentală cu eleganța și funcționalitatea. Și l-a cooptat în proiect și pe Nicolae Cuțarida, unul dintre cei mai rafinați arhitecți ai generației sale, acesta ocupându-se de transformarea clădirii existente într-un adevărat palat, dar contribuția artistică i-a revenit lui Mincu, Palatul Monteoru fiind prima, dar și cea mai bună lucrare a sa de design interior, deși meritele i-au fost ulterior contestate de regimul comunist, care i le-a atribuit lui Nicolae Cuțarida. Chiar și astăzi, după mai bine de un secol, se poate observa atenția extraordinară acordată fiecărui detaliu. Privind ușile monumentale de la intrare, observăm anul 1889, sculptat direct în lemn. Acest detaliu, apare minor, reprezintă de fapt semnătura unei epoci, Belle Époque, perioada de optimism și prosperitate care a marcat Europa înaintea primului război mondial. Astfel că pentru familia Monteoru, noua reședință devine imediat unul dintre centrele vieții sociale ale Bucureștiului. Prima impresie pe care o lasă Casa Monteoru este una de eleganță discretă, iar casa este ascunsă parțial de grădina superbă,
invitându-ne să o admirăm mai de aproape. Așadar, acceptăm invitația și pășim în grădină. Fațada este realizată într-un stil eclectic francez, extrem de apreciat la sfârșitul secolului al XIX-lea, iar Casa Monteoru este unul dintre cele mai reușite exemple ale acestui stil în București. Privirea este atrasă imediat de balconul principal. Acesta este susținut de coloane corintice elegante, care conferă întregii compoziții un aer aristocratic. În urmă cu mai bine de 100 de ani, exact sub acest balcon opreau trăsurile invitaților. Ne putem imagina cu ușurință doamnele coborând din calești în rochii lungi și domnii îmbrăcați în fracuri, pregătiți să participe la recepțiile organizate de familia gazdă. Dar poate cel mai atrăgător element exterior este grădina, un spațiu destinat conversațiilor și ideilor, dar și relaxării. Iar noi ne bucurăm și astăzi că și-a păstrat acest scop. Printre arborii ornamentali se afla odinioară 5 statui. Primele 3 fuseseră aduse din Grecia, de către Grigore Monteoru, și reprezentau siluete feminine inspirate din arta clasică. Prezența lor sublinia gustul proprietarului pentru cultura și civilizația europeană și le mai găsim și astăzi în curte. Iar ulterior, în 1898, sunt adăugate alte 2 sculpturi importante, comandate către 2 sculptori români de prestigiu, Ion Georgescu și Ion Valbudea, agricultura și industria românească. Nu era o alegere întâmplătoare, căci agricultura simboliza tradiția economică a țării, în timp ce industria, al cărui pionier era și el, simboliza viitorul. Din păcate, cele 2 statui dispar în timpul primului război mondial, în 1917, confiscate de ocupația germană a Bucureștiului. Astăzi ele sunt cunoscute doar din fotografii și documente istorice. Dacă exteriorul casei Monteoru impresionează prin eleganță și echilibru, adevărata surpriză începe în momentul în care pășim în interior. Este suficient să trecem pragul pentru a înțelege că această reședință a fost concepută în ton cu marile palate ale Europei. Dincolo de uși se deschide holul central, un spațiu spectaculos care se desfășoară pe 2 niveluri și care reprezintă inima întregii reședințe. Pereții sunt îmbrăcați în marmură multicoloră, iar nuanțele de crem, ocru și roșu se îmbină într-o compoziție elegantă, care reflectă lumina și amplifică senzația de lux. Ridicând privirea către nivelul superior, observăm unul dintre elementele cele mai frumoase ale interiorului, candelabrul, realizat în stilul barocului francez, care era menit să devină punctul focal al reședinței. De asemenea, observăm corpurile de iluminat ale casei, comandate special din Franța, sub formă de lei de aur, ținând câte 2 lumânări, un simbol de putere și nobilitate. Dar înainte să urcăm la etaj, admirăm sufrageria, un alt spațiu remarcabil al casei. Pereții sunt îmbrăcați în lambriuri de lemn nobil, iar tavanul este casetat, bogat sculptat și ne amintește de marile reședințe occidentale ale sfârșitului de secol XIX. Coloanele sunt placate cu marmură și candelabrul monumental completează atmosfera aristocratică în care familia își primea invitații la dineurile oficiale. În centrul compoziției se află scara monumentală. Este una dintre cele mai frumoase scări interioare realizate în Bucureștiul Belle Époque. Ea nu avea doar un rol practic, ci era și un element ceremonial. Invitații urcau lent spre etaj, prin permanent expuși privirilor celorlalți participanți la recepții și baluri. Lumina se reflecta în oglinzi, în marmură și în stucaturile aurite, amplificând senzația de opulență. Și iată ne ajung la etaj, admirând colonadele de marmură, stucaturile aurii, balconul central prin care se vede parterul, scara monumentală.
și locurile unde se află sala oglinzilor. Plafonul completează spectacolul vizual, fiind decorat cu stucaturi elaborate și picturi ornamentale, realizate în spiritul artei franceze a epocii. Privind în sus, ai impresia că te afli într-un palat parizian veritabil și observăm decorațiile florale, motivele vegetale și elementele inspirate din arta clasică. Toate contribuie la atmosfera aristocratică a locului. Sala oglinzilor. Acestea, 3 la număr pe fiecare perete, dau o eleganță sălii și creează senzația de spațialitate. Texturile bogate și culorile elegante transformau camerele casei în adevărate opere de artă. Un loc aparte îl ocupă sobele din faianță Mason, realizate cu atenție extraordinară pentru detalii, ele reprezentând nu doar surse de căldură, ci și obiecte decorative de mare valoare, căci în multe dintre palatele europene ale epocii, sobele deveniseră și ele adevărate piese de artă. În această sală au avut loc recepții, dineuri și evenimente mondene, iar mai târziu aveau să fie organizate reuniuni literare și ceremonii ale Uniunii Scriitorilor. Practic, aceeași încăpere a fost martora a 2 lumi complet diferite, lumea aristocrației bucureștene de la sfârșitul secolului al XIX-lea și lumea culturală a României secolului al XX-lea. Dar destinul acestei reședințe avea să fie schimbat radical de evenimentele dramatice ale secolului al XX-lea, și anume, odată cu sfârșitul celui de-al doilea război mondial, Casa Monteoru avea să înceteze să mai fie reședința unei familii aristocratice și să înceapă o nouă viață, complet diferită. După cum am spus, cel de-al doilea război mondial schimbă radical destinul României și odată cu intrarea Armatei Roșii în țară și instaurarea influenței sovietice, multe dintre marile proprietăți private ale elitei românești sunt naționalizate, iar Casa Monteoru nu face excepții. În anul 1945, Elena Lascăr Catargi, fiica proprietarului și moștenitoarea de drept, este convinsă, între ghilimele, să doneze casa către Asociația Română pentru strângerea legăturii cu Uniunea Sovietică. Iar potrivit concluziilor formulate mult mai târziu de instanțele românești, atunci când moștenitorii au început demersul de recuperare al ei după Revoluție, această donație nu a fost un act liber consimțit. Documentele și mărturile prezentate în procesul de retrocedare aveau să indice faptul că donația s-ar fi realizat sub presiunea noului regim și chiar cu pistolul la tâmplă. Însă destinul avea să-i rezerve o transformare neașteptată. Astfel, în 1952, clădirea devine sediul Uniunii Scriitorilor din România. Din acel moment începe una dintre cele mai fascinante etape din istoria sa. Saloanele aristocratice sunt ocupate acum de poeți, romancieri, critici literari și intelectualei vremii. Aceleași încăperi care găzduiseră odinioară baluri și recepții mondene, devin locul unde se discută literatură, cultură și artă. Casa primește astfel o nouă identitate. Devine Casa Scriitorilor. Timp de peste 6 decenii, aproape toate marile nume ale literaturii române au trecut pe aici, dintre care putem menționa pe Mihail Sadoveanu, Tudor Arghezi, Ana Blandiana, Marin Preda și Nikita Stănescu. Iar una dintre poveștile pe care le avem din această perioadă este despre poetul și scriitorul Tudor Arghezi. Pentru a înțelege mai bine contextul, merită amintit faptul că acesta s-a remarcat în perioada interbelică prin spiritul său critic, mai ales vis-a-vis de comuniști și de Uniunea Sovietică, și prin independența opiniilor sale. După instaurarea regimului comunist, relația sa cu noua putere a fost complicată. Într-o primă etapă a fost marginalizat și interzis, iar abia în anii 50 a fost reabilitat și a revenit în viața literară, după ce a publicat câteva texte favorabile regimului. Astfel că într-o vizită a lui la Casa Scriitorilor, aceștia au pregătit o primire memorabilă, cu pangliși tricolore, scriitori adunați de o parte și de alta holului să-l întâmpine pe poetul național. I-au compus o poezie patriotică, ba chiar au și amenajat un fel de tron pe un piedestal acoperit cu catifa roșie în sala oglinzilor.
și îl întâmpină poetul Tudor George, poreclit și Ahoe, deșertându-i un sac cu petale de trandafir pe coridor, pe drumul său de acces și îi spune: "Ați rămas un trandafir, maestre, chiar dacă vi s-au smuls ghimpii." "Mulțumesc, băiete, dar și fără ghimpi se poate. Sub un alt camuflaj," îi răspunse Arghezi. Fie că a fost o simplă glumă, fie o aluzie subtilă la vremurile pe care le trăia, replica lui Arghezi a rămas una dintre cele mai cunoscute anecdote legate de Casa Scriitorilor și ilustrează perfect complexitatea relației dintre marii scriitori români și regimul comunist. Revoluția din 1989 pune capăt regimului comunist, iar pentru multe familii care își pierduseră proprietățile în această perioadă, începe o lungă și dificilă luptă pentru recuperarea acestora. Iar printre ele s-au aflat și urmașii familiei Monteoru. Dar problema era deosebit de complicată, căci Casa Monteoru nu era doar o proprietate privată confiscată de regimul comunist, ci devenise un simbol cultural, ca și sediu al Uniunii Scriitorilor. Așadar, urmașii familiei inițiază cererea de retrocedare, iar în instanță sunt studiate circumstanțele în care Elena Lascăr Catargi, fiica lui Grigore Monteoru, după cum am spus, cedase proprietatea în 1945. Iar justiția ajunge la concluzia că acest act de donație nu poate fi considerat liber și decide în 2010 restituirea în natura imobilului către moștenitoarele familiei Monteoru, fiind urmată de decizia definitivă în 2013 după recursul primăriei. Pentru Uniunea Scriitorilor începea momentul despărțirii, marcat de unul dintre cele mai emoționante evenimente ale sale, care a avut loc în Sala Oglinzilor. Scriitorii luându-și astfel la revedere de la clădirea care le-a fost casă timp de 6 decenii. Astăzi, Casa Monteoru nu mai este nici reședința unei familii aristocratice și nici sediul Uniunii Scriitorilor. A intrat într-o nouă etapă a existenței sale, o etapă în care patrimoniul istoric coexistă cu viața contemporană. În grădină funcționează astăzi Grand Café de Bucarest, un spațiu relaxant și elegant care permite vizitatorilor să se bucure de atmosfera locului. Iar puțini dintre cei care își beau cafeaua sau petrec o seară de vară aici își dau seama că se află în curtea unui dintre cele mai frumoase palate din București. Acesta a fost episodul nostru despre Casa Monteoru, despre care m-am bucurat enorm să o văd revenită la viață. Dacă v-a plăcut munca mea, nu uitați să vă abonați la canalul București Vechi și Noi și să activați clopoțelul, deoarece asta mă ajută enorm și pe voi să rămâneți la curent cu următoarele mele episoade. Pe curând!